pot să tac, chiar dacă o să mă împuște. Dacă nu m-au împușcat comuniștii, poate ăștia să mă ajute la... Dar, deocamdată, vă spun precis, am făcut o memorie și am ajuns până la poarta Cotroșenilor. Nu știu unii Cotroșeni, nu mă interesează numai decât, dar și că acolo de să duci niște lângă grădina botanică. Așa, și s-au dus prin alte unde scurte și acolo i s-a spus, domnule, dumneata nu știi când noi intrăm în NATO și umpli cu dumneata cu memorii religioase. Adică dacă intrăm în NATO, de acolo să ne punem fânia în gâdul... Dar intrăm în NATO sau merită să intrăm în NATO? Să dea NATO? Dumnezeu să nu intrăm. Să dea Dumnezeu să nu intrăm. De ce? Păi avem pe Hristos. Nu ne trebuie NATO să ne apere. Să ne apere Hristos. Cum să ne apere Hristos? Că Hristos lucrează prin oameni. Nu, are oamenii lui, are îngerii lui. Și unul din îngerii lui poate e și NATO. Nu, mă rog să nu profanăm cuvintele sacre. Păi de ce? Că NATO este singurul organism care a ținut, care a frânat puțin lăcomia rusească. Sunt așa de buni prieteni Occidentul cu răsăritul, încât noi suntem tăcuți în fundul sacului puși. Și crezi, mă, dacă vine mila de acolo, noi de sus o uităm. E o țară cu minte liniștită, nimeni n-are nimic cu România, că nu incomodează pe nimeni. Numai pe cei care sunt lacom și să gândesc la bogățiile României. Nu se poate, dragă. Țara asta este țară binecuvântată. Nu cred ei, dar noi credem noi. Noi suntem aici din moș strămoș, asta ne-a fost tradiție. Noi întotdeauna, Părinte Arhimandrit, am avut toți voievozii noștri alături, sfătuiți de biserică, au avut întotdeauna mult tact și strategie de a-și face alianțe subtile și puternice. De ce respingeți totuși această ofertă a NATO? Pentru că s-ar putea întâmpla exact ceea ce nu gândiți, să se facă aici un centru de armament ultramodern ca o avangardă. Și cea mai bun lucru îl găsesc pe România. Și românul și cum e și mai naiv și mai visător, el mai se roagă și îi fac ce vreau. Nu așa. Deci e țară cu minte, țară pacifistă. Noi suntem, nu ne trebuie armele nimănui, avem crucea, nu ne mai temem nici de arma rusulor, nici de americanilor. Nu ne temem nici de o armă. Așa ați venit ca Elveția? Nu, o țară neutră, salută pe toți, îi lasă să treacă prin țara asta toți, dar... Nu ne lasă rușii, dacă nu ne ia NATO... Nu chiar. Dacă nu ne ia NATO, cădem din nou în Oceanul Asiatic. Ăsta este un mit, nu vă supărați. Este un mit. Nu e o realitate. Nu e o realitate. Rușii au destul, au balșoi, până în fundul, la Tokyo, tot Rusiei. Dar au destul. Nu le trebuie noi bucățica noastră. Noi să fim, este ortodox, noi trebuie să mergem să umblăm la sentimentul religios ortodox, și rus, și ucrainean, și românesc, și toate. Păi dacă ei nu ne lasă să umblăm la sentimentul religios, păi dar ce-au făcut ultimii 50 de ani? Ne-au lăsat să umblăm la sentimentul? Nu ei sunt vinovați. Părinții lor care le-au transmis că se trag din coadă de maimuță și care le-au transmis că sunt atei, știți? Sigur că da, i-au dat vodcă și acum le dă vodcă și faci ce vrei cu dânsii, dar nu așa, da. Noi avem pe Dumnezeu. Și credeți că lumea sau NATO sau Rusia conduce politic și militar lumea? Atunci unde e Hristos? Părinte Arhimandrit, opinia noastră e o opinie ascultată, e foarte importantă și ea se va difuza amplu. Deci eu vă întreb, sunteți din principiu un adversar al intrării în NATO? Nu, da, nici pomenială, românii nu sunt pentru NATO, nici pentru o organizație militarizată, să mai ales cum în NATO și ca altă. Nici o țară pacifistă. Dacă îl bagi pe român acolo, poate atunci să-ți tragă mai tare la cap vecinii. Asta e părerea noastră? Da, tuturor românilor, nu a mea, tuturor românilor. Nu știți dumneavoastră și știm noi. Păi eu vreau ca să intru în NATO. Eu vreau să intrăm în NATO. Vă rugăm, luați-vă bilet direct la Bruxelles și stați la NATO acolo. Păi de ce la Bruxelles? De ce la Bruxelles? Dar de ce aici, frate? Lasă-i acolo, este organizația lor. Noi avem o organizație creștină. Suntem cu Hristos, cu crucea, cu biserica, cu muncim pământul. Când ne-i foame, mai mâncăm, dacă nu avem, mai răbdăm. Când ne-i săti, bem și putem. Când ne dor de acasă, ne ducem să ne vedem părinții sau mormintele lor. Când nu avem nici de astea, mai plângem, bălea, când ne mai rugăm. Da, dumneavoastră vedeți NATO ca un organism extraordinar de ticălos. Nu, este un organism politic militarizat,
ultramilitarizat care vrea să contracareze armamentul și militarismul rusesc, ruso-chinezesc și pe români să-i sacrifice, că suntem de la mijlocul drumului. Deși noi, un popor mititir și cu minte, lasă-ne noi să ne rugăm, voi faceți-vă meseriile acolo. Și ne împiedicăm noi cu românii. Și intrăm în NATO, când avem, ne vindem și fabricile, ne vindem și toți, tot elita românească pleacă prin cele țări din Occident, ca bezmedici, pleacă pe acolo să cade o coajă de pâine. Rușine! Așa, atâta, fac facultatea în România și merg și cerșesc un serviciu sau o bucată de pâine prin Occident. Rușine! O țară o golim de tineret, de elita românească, mai rămânem cu țărani și cu călugări, dar nu știu ce facem.